Iubirea, această perioadă de îndrăgostire, această deschidere a ochilor către taina celuilalt, se sfârșește într-o închidere a ochilor în plăcerea care este cerută cu impetuozitate, impusă chiar și cu amenințări că altfel ne despărțim și așa mai departe. Deci aceasta este dependența cea mai grea pentru voi, pentru tinerii de astăzi. Dependența de plăcerea sexuală. Există leac, există vindecător, există Dumnezeu care ne vindecă și spovedania deasă, baia aceea de rușine pe care o trăiți, nu la prima spovedanie, că mi se pare firesc, dar la a doua, la a 10-a, la a 20-a, tot mereu, da? Răbdarea în cădere și să înțelegem că boala se vindecă greu și că uneori Dumnezeu, că sunt tineri care îmi scriu deznădăjduiți, dar de ce Dumnezeu nu mă ajută? Am reușit, m-am abținut, am scăpat atâtea luni, după aceea iar am căzut. De ce nu mă ajută Dumnezeu? Și eu l-am întrebat, Doamne, de ce nu ne ajuți? Ce se întâmplă? Și am găsit la un Sfânt Părinte că uneori ne lasă să cădem într-o patimă pe care suntem dependenți pentru a ne scăpa de altă patimă mai subtilă, de mândrie, de slavă de jartă, da? Să ne învețe să nu mai judecăm pe ceilalți. Deci, umilindu-ne prin cădere, că acum urâm păcatul, asta e important, să ajungem să urâm păcatul ăsta. Nu mai este atât de important să nu mai faci, ci important să numești păcat și să-l urăști și să strigi la Dumnezeu, scapă-mă. Pentru că acea cădere ți este considerată, spune un părinte, spun Sfinții Părinți, ca un martiriu al conștiinței. Da? Și de-abia ura împotriva păcatului te ajută să-ți cunoști neputința, pentru că altfel, dacă îți trece repede, spui, mamă, ce bruzal sunt, am zis de 200 de ori, Doamne Iisuse, am făcut 30 de bătăni și nu mai fac. Da? Și toaia repioare și proști ăștia, nu? Și atunci te duci la fund din nou și o iei de la capăt, până când cunoști că neputința ta este cosmică, că e mare. Și atunci ai să simți mila lui Dumnezeu și atunci se întâmplă un miracol. Începe primul pas în iubirea adevărată. Mila pentru toți oamenii păcătoși.